Bună ziua, copii! Lecția de azi este culorile fermecate. Culoarea roșie. Repetați după mine, повторяйте за мной. Un măr roșu, un ardei roșu, fustă roșie, un buchet roșu, scofița roșie. Este un personaj, știți, da? Umbrela roșie. Mai departe, culoarea oranj. Este un dovleac oranj. O frunză oranj. Ce avem încă oranj? Portocală oranj. Șosete oranj. Noschi. O floare oranj. Și o minge oranj avem. Culoarea galbenă. O stea galbenă. Un divan galben. Sau putem spune și o canapea galbenă. Soare galbenă. Un pulover galben. Puișor galben. Țăpleonăc желтенький, da? Și avem un nou hoodie galben și banane galbene. Mai departe învățăm culoarea verde. Ce avem verde? Un tricou verde, greieraș verde, biciclete verde, baloane verzi, un balon verde, baloane verzi, один и много шаров. Castravete verzi, culoarea azurie, голубой цвет. O cămașă azurie, o cană azurie, un balon azuriu, un trandafir azuriu, norișor azurie și avem pantofi azurii. Mai departe avem culoarea albastră. Ce avem albastră? O floare albastră avem, tot avem o cană albastră, o rochie albastră și frumoasă, o lampă albastră și o masă albastră. Culoarea violet. Avem un dulap violet. Este o floare violetă sau brândușă violet. Vânătă violet. Este o prună violetă. Costum violet. În afară de aceasta avem multe culori. Разноцветные, multicolor. Este ce este? Un curcubeu. Это у нас curcubeu, care are 7 culori. Da? 7 цветов имеет curcubeu. Care? Numiți. Называем. Roșu, corect. Oranj, bravo. Mai departe numiți. Называйте дальше. Galben, corect. Da, este verde. Da, azuriu. Ce culoare este aceasta? Corect, este albastră. Și ultima aici este corect, violet. Mai departe, creioane colorate tot sunt multicolor. Și avem o puiană, o puieniță cu multicoloră, puieniță cu с разными красивыми цветочками, cu flori multicolor. Da. Acum ascultați și repetați după mine. Aceasta este floarea. Da, это цветок.
Первый нарцис, narcisă, da? Floarea este galbenă. Narcis jolti. Mai departe. Acesta este mărul. Da? Mărul tot este galben. Sunt bananele. Bananele sunt galbene. Mai departe. Să repetăm cuvintele. Повторяйте за мной. Culoare, цвет. Culori, цвета. Cum este? Какой? Ce culoare are? Какого цвета? Verde, зеленый, рошу, красный, галбен, желтый, оранж, оранжевый. Оранжевый еще называем портокалию. Албастру, синий, азурию, голубой, виолет, фиолетовый și multicolor, многоцветный. Bine, acum priviți imaginea și spuneți ce culori sunt prezentate. Посмотрите на этот рисунок и скажите, какие цвета вы видите. Можно открыть учебник. Pagina 74. 74 страниță. Numiți ce culori sunt prezentate. Кроме этого, можете оглянуться по комнате и тоже назвать все цвета, которые вы видите. Priviți imaginile și numiți-le și spuneți ce culoare au объекты. Давайте посмотрите на эти изображения. Скажите, какого цвета. Este balon, da? Corect. Ce culoare are balon? Bravo, verde. Balonul este verde. Ce este aceasta? Este o umbrelă. Ce culoare are umbrelă? Bravo, umbrelă este roșu. Mai departe. Ce avem? Morcovul avem. Ce culoare are morcov? Corect, morcov este oranj. Și avem o căciulă. Ce culoare este căciula? Ce culoare are căciula? Este bine, căciula este albastră. Iar aici cine priviți-vă? Un puișor mic, țăpleonăc malenchi. Spuneți, puișorul ce culoare are? Corect, puișorul este galben. Acum vă propun desenarea pas cu pas. А теперь предлагаю вам нарисовать пошагово нарисовать такого прекрасного цыпленочка. Да? În primul rând facem un cerc, круг, один рисуем, apoi două cercuri. Mai departe desenăm ochiul, cioc, клюв рисуем, глаз, picioarele, da? Și cu creionul galben colorăm, facem penele, да? Перышки такие интересные получились у нас. Повторим desenarea pas cu pas. Нарисуйте цыпленочка в тетрадях. Și acum eu am un desene animate pentru voi, găinușă înțeleaptă. Priviți cu atenție. La revedere!